Vrei să dai cutia jos de pe masă, te rog? Pune-o mai... așa. Bravo. Crăciun fericit pentru Moș Crăciun. Ia cântă un colind. Hristos se naște, Hristos se naște, că Hristos se va naște și Hristos se va naște. Tata a spus deja acum, dar nu știm unde e. Da, obrad frumos. A, ăla știu. O.